Bună ziua! Noi suntem elevii clasei a 10B din Liceul Teoretic Alexandru Ioan Cuza. Noi ne aflăm în parcul Ștefan cel Mare din capitala orașului Chișinău și vrem să vă prezentăm un reportaj despre faimosul scriitor român Mihai Eminescu. Numele său real a fost Mihai Eminovici, dar l-a schimbat în Eminescu în perioada activității literare. El a debutat în 1866 la vârsta de 16 ani cu poezia De-aș avea, publicată în revista Familia, condusă de Iosif Vulcan. Cele mai cunoscute poezii ale lui Mihai Eminescu includ Luceafărul, Scrisorile, Floarea albastră, Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie și multe altele. Luceafărul este cel mai lung poem al său, având 98 de strofe și unul dintre cele mai complexe din literatura universală. Manuscrisele sale, care includ poezii, articole și schițe, însumează peste 15.000 de pagini și sunt păstrate la Biblioteca Academiei Române. Ziua nașterii sale, 15 ianuarie, este sărbătorită în România ca Ziua Culturii Naționale. Acum că v-am spus toate astea, hai să plecăm să întrebăm clasele primare ce știu ei despre acest poet român. Salut! Cum te numești și din ce clasă provii? Mă numesc Croitorii Linca și sunt în clasa a 3-a C. Poți să ne spui, te rog frumos, cine a fost Mihai Eminescu? Mihai Eminescu a fost un scriitor care scria poezii foarte frumoase. El a ajuns internațional. Bine, mersi. Dacă ai putea vorbi cu Mihai Eminescu, ce ai vrea să-l întrebi? Aș vrea să întreb de ce este atât de pasionat de poezii, să scrie poezii. Mersi. Ce crezi că îi plăcea lui Mihai Eminescu să facă atunci când era copil? Cred că îi plăcea să citească, deoarece așa a ajuns el să scrie mai multe poezii. Bine, mersi mult. Salut, cum te numești și din ce clasă ești? Mă numesc Sebastian, sunt în clasa 3. Poți să ne spui, te rog frumos, cine este Mihai Eminescu? Mihai Eminescu este un scriitor renumit, Dar de ce el este renumit? pentru că a scris multe poezii și îl cunosc toți. Bravo! Dar cum crezi, cine a fost cel mai bun prieten al lui Mihai Eminescu? Cel mai bun prieten al lui Mihai Eminescu era Ion Creangă. Ce poezii știi despre Mihai Eminescu și care ți-au plăcut cel mai tare? Eu știu Somnoroase păsărele, Ce te legi în codurile și gata. Și care ți-a plăcut cel mai tare? Somnoroase păsărele, Dar de ce? pentru că mama mi-a cântat-o. Mersi. Salut, cum te numești și din ce clasă ești? Numele meu este Osaci Arcadi și sunt din clasa 3C. Poți să ne spui, te rog frumos, cine a fost Mihai Eminescu? Mihai Eminescu a fost un poet renumit și pe dânsul oamenii îl numeau Luceafărul poeziei. Numit Luceafărul poeziei. Mersi. Care poezie ți-a plăcut cel mai mult al lui Mihai Eminescu? Și ce poezii știi despre el, scrise de el? Eu știu numai ce te legi în coduri, dar îmi place și că păsările, somnoroase păsările și ce te legi în coduri. Dar mă tare somnoroase păsările că eu numai că acolo e pentru somn și acolo oamenii mult ascult când ești somnoros. Bine, mersi. Dacă ai putea vorbi cu Mihai Eminescu, ce întrebare îi da? Cum era când erai mititel? Ce crezi că îi plăcea lui Mihai Eminescu să facă atunci când era copil? Eu cred că îi plăcea să citească și să facă gospodării prin casă, că dacă faci gospodării și a să fii disciplinat, normal că fii poet. Bravo! Salut, cum te numești? Eu mă numesc Novachiama. Din ce clasă ești? Eu sunt în clasa 3C. Ce știi despre Mihai Eminescu? Eu știu că Mihai Eminescu a fost un poet român național și anul 2025 este marcat anul Mihai Eminescu pentru a marca 175 după nașterea poetului național. Bravo! Care poezii ți-a plăcut cel mai mult dintre ele? Cel mai mult mi-a plăcut Ce te legi în codurile, deoarece mi se pare una dintre cele mai așezate piese sale și simt că mă reprezintă. Am învățat și un cântec bazat pe poezia lui și mi se pare cea mai așezată piesa lui și poezia lui și una din cele mai frumoase. Mersi mult!
Poți să ne cânti o strofă din această poezie? Da. Ce te lege-n codrule, ce te lege-n codrule, fără ploaie, fără vânt, fără ploaie, fără vânt, cu crengile la pământ. De ce nu m-aș legăna dacă trece vremea mea? Ziua scade, noaptea crește și frunzișul mi-l rărește. Mersi foarte mult! Salut! Cum te numești și ce clasă ești? Mă numesc Oprea Nicoleta și sunt în clasa 3C. Cine a fost Mihai Eminescu? Mihai Eminescu a fost un poet român național și a scris niște poezii frumoase. Mersi! Știi câteva poezii care au fost scrise de el? Desigur. Care? Somnoroase păsărele și ce te lege în codurile. Mersi! Și care din aceste poezii ți-a plăcut cel mai mult? Ce te lege în codurile. Mersi! Salut, cum te numești? Eu am fost botezat Andreea. Și din ce clasă ești? Sunt din clasa 3C. Cine a fost Mihai Eminescu? Mihai Eminescu a fost cel mai mare poet român. Care poezii tu știi scrise despre Mihai Eminescu și care ți-a plăcut cel mai tare? Eu știu poezie Ce te lege, Somnoroase păsărele și Lacul cu nuferi. Și care poezie ți-a plăcut cel mai tare? Mie nu pot să evaluez poeziile lui și mi-au plăcut toate. Aici punem capăt interviului și putem spune că Mihai Eminescu nu a fost doar un mare poet, ci un simbol al literaturii române. Scrierile lui au rezistat timpului și chiar și acum inspiră generațiile și ne arată că frumusețea o putem găsi chiar și în cele mai simple lucruri. Voi a fost Antoniuc Leonid și Balbin Anton și Mihai Eminescu. Vă mulțumim pentru atenție!